Salut! Mă bucur că te-ai întors pe canalul meu. Astăzi vreau să discutăm despre un subiect important care ne afectează pe toți. Cum unii oameni profită de bunătatea altora. Cu toții am întâlnit persoane care par să aibă un radar special pentru oamenii binevoitori. Știți despre cine vorbesc? Acele persoane care mereu cer ajutor, dar niciodată nu sunt acolo când ai tu nevoie de ele. Bunătatea este una dintre cele mai frumoase calități umane. Este ca o lumină care ne ghidează spre conexiuni autentice și relații sănătoase. Dar trebuie să învățăm să o protejăm, pentru că există oameni care o văd ca pe o slăbiciune ce poate fi exploatată. Gândește-te la ultima dată când cineva ți-a cerut ajutorul. Ai sărit imediat să ajuți, nu-i așa? Este natural să vrem să fim de folos, dar când ajutorul devine o așteptare constantă, când reciprocitatea lipsește, când bunătatea ta începe să fie considerată un dat, aici apare problema. Nu spun să încetăm să fim buni, dimpotrivă, dar trebuie să învățăm să punem limite sănătoase, să recunoaștem diferența dintre a ajuta pe cineva și a permite cuiva să profite de noi. Iată câteva semne că cineva ar putea profita de bunătatea ta. Cere ajutor frecvent, dar niciodată nu oferă la rândul său. Minimizează efortul tău sau îl consideră obligatoriu. Te face să te simți vinovat când refuzi să ajuți. Ignoră limitele tale personale. Ce poți face? Începe prin a-ți asculta intuiția. Stabilește limite clare și comunică-le cu încredere. Nu te simți vinovat când spui nu, este un drept al tău. Și cel mai important, învață să apreciezi și să protejezi propria bunătate. Bunătatea ta este un dar prețios. Oferă-l celor care îl merită cu adevărat și care știu să-l prețuiască. Dacă te-ai regăsit în acest video, te invit să împărtășești experiența ta în comentarii. Nu uita să dai like și să te abonezi pentru mai mult conținut care te ajută să crești și să dezvolți relații mai sănătoase. Ne vedem în următorul video.